Hello, impressive human beings, and welcome to Live Your Impressivity TV show. In today's episode, we are speaking with Ioana Uretu from Books, Sweets and Flowers, and she's going to share with us her story and how she discovered her impressivity. She's passionate about flower design, and she will share with us some tips on how to live an impressive life. So stay tuned and make sure that you hit subscribe and that you tune in every Tuesday for new episodes. And remember to leave a comment below and let us know what's your favorite part of this interview and what other guests you'd like to see on this show. The interview is in Romanian, but there are subtitles in English underneath, so make sure that you stay tuned until the end. Bună, dragilor, și bine ați venit din nou la Live Your Impressivity TV show. Așa cum am promis, o să facem și interviuri și aducem oameni care, într-adevăr, au descoperit care este acel impressivity pentru ei și cum își trăiesc o viață impresionantă și de la care o să aflăm mici secrete pe care o să ni le împărtășească. Și în episodul de astăzi o avem invitată pe Ioana Uretu de la Cărți, Dulciuri și Flori și o să o las pe ea să-și facă prezentarea mai degrabă, mai ales pentru că îmi place tare mult că ai o floare cu tine și îți mulțumesc pentru că ai acceptat să facem acest interviu. Bună, Alexandra, și eu îți mulțumesc pentru oportunitatea de a mă lăsa să vorbesc din nou. Îmi place foarte mult să vorbesc și vorbesc mult. Vorbind despre flori, cred că ceea ce mă identifică pe mine, într-adevăr, sunt florile. Și spunând cuvântul floare, putem să vorbim despre multe lucruri și să dezbatem și să vorbim ore întregi. Care crezi că este pentru tine your impressivity, superputerea ta? Ceea ce îți place cel mai mult să faci, ceea ce te pasionează și care este esența ta din interior? Am vorbit despre floare, deci cam asta ar fi, adică atunci când spun floare, spun sensibilitate, spun creație, visare, putere, o foarte mare putere, o relaxare, o terapie, o dorință de a da mai departe din ceea ce fac eu și de a vedea oamenii cu care interacționez, de a-i vedea cum se schimbă de la o oră la alta în timpul unei terapii sau în momentul în care vorbesc despre flori. Cred că această pasiune a mea, pe care o consider har de undeva de sus, de la divinitate, este ceea ce m-a făcut pe mine să renasc. Și asta s-a întâmplat acum câțiva ani în urmă, mai exact 6 ani în spate. A trebuit să sap puțin în adâncurile mele și să văd ce îmi place să fac și care e rolul meu și menirea mea în lumea asta și mă consider norocoasă că mi l-am găsit. De a împărți și a împărtăși cu oamenii din jurul meu puterea florilor și de a face flower design. A fost o anumită etapă din viața ta care te-a condus cumva pe drumul acesta? Ai spus că ai săpat în interiorul tău și ai descoperit care e menirea ta. A fost un proces prin care ai trecut sau cum s-a întâmplat asta? Da, așa este. Am terminat universitatea, am urmat un master, am lucrat într-o multinațională, toate bune și frumoase, viața și-a luat cursul normal, însă simțeam că lipsește acea sclipire, acel sparkling și a venit un timp în care nu mă regăseam. Era totuși o vârstă fragedă, aveam 23-24 de ani, nu știam încotro, doar știam că ceva nu mai vibrează. A fost un moment în care am spus punct, trebuie să văd ce se întâmplă. Au fost 2 luni, aș putea spune, o perioadă anxioasă și am fost fericită că a fost destul de scurtă. Dar mi-am găsit menirea. Cum s-a întâmplat asta, crede-mă că nici eu nu știu, ci doar mi-am dat seama că nu mai îmi plăcea ce făceam. Am fost curajoasă să spun punct și acum o să văd ce fac. Și într-o zi am plecat la piața de flori și mi-am cumpărat un portbagaj plin cu diferite flori. Nu știam foarte multe despre flori, am învățat singură, am fost autodidactă și am început să lucrez. Bine, pasiunea pentru flori aș putea să o numesc, aș putea să spun că vine încă din copilărie. Iubeam să primesc flori. Fie că era un ghiocel, fie că era orice floare, un buchet, pe mine mă bucura mai mult decât aș fi primit cu totul alt cadou. Și vorbesc foarte real aici, adică senzația aia, my inner self, izbucneam de fericire. Și am zis trebuie să fac asta. Am început să lucrez și în momentul în care am lucrat cu florile mi-am dat seama că asta era terapia pentru mine însă. Adică uitam de absolut tot ce era în jurul meu, mă deconectam și
trăiam într-o lume frumoasă, jumătate de oră, o oră sau cât durează. De asta eu acum împărtășesc celor dragi și cursanților mei și tuturor cu care țin workshop-urile aici și internațional, că de fapt este o terapie să lucrezi cu florile. Și te descoperi și te redescoperi și te trece, această terapie sau aceste ore de lucru cu florile te trec prin diferite stări de mulțumire, de nemulțumire, de frumusețe, de cum ar fi, de îndrăzneală, de challenge și într-un final observi ce a ieșit din mâinile tale. Revenind puțin, pentru că vorbesc mult, revenind puțin la primitul cadourilor și a florilor, mi-am dat seama apoi că totul vine din copilărie, cum de fapt se întâmplă. Ceea ce suntem noi astăzi înseamnă o mare parte din copilăria noastră. Am copilărit cu bunicii mei și cu străbunica până la vârsta de 7-8 ani. Și încă și acum am în amintire foarte bine tipărite anumite momente. Unul dintre ele este în momentul în care eu eram cu străbunica în grădina casei, culegeam flori sau le îngrijeam, iar străbunica îngrija trandafirii, sau îmi aduc aminte de acele tufănele de mentă. Deci totul s-a creionat atunci și mi-am dat seama că totul are legătură. Era o mare iubitoare de flori, neștiind ce să facă cu ele decât să le îngrijească. Probabil că undeva s-a transmis și ea de unde este, de acolo, steluța mea, pentru că așa o chema, este cu mine și astăzi. Cu siguranță, cu siguranță. E într-adevăr foarte frumos și cred că ce merită să subliniem este faptul că ai spus că ai devenit conștientă de faptul că în primul rând nu mai erai fericită în locul în care erai și ai simțit că vrei o schimbare. Și atunci, pentru tine a fost important să te conectezi cu ceea ce te făcea fericită în copilărie. Și cred că asta e într-adevăr unul dintre punctele prin care oamenii, atunci când ajung într-un punct în care își dau seama că trebuie să schimbe direcția, se pot reconecta cu ceva din trecut și din copilărie. Cred că trebuie să ne uităm foarte mult în interiorul nostru, pentru că într-adevăr fericirea și este un subiect foarte mult dezvoltat în zilele noastre. Fericirea, ce e fericirea? Poate nici nu știm să spunem ce e fericirea, să o definim. Însă cred că trebuie să ne uităm foarte mult în interiorul nostru. Nu spun acum că lucrurile exterioare nu ne fac fericiți sau nu ne împlinesc, însă cred că ceea ce e aici și ce spune inima este ceea ce contează și ceea ce te face fericit long term. Așa este, da, vine din interior. Ioana, spune-mi, ce te face să zâmbești astăzi? Dacă ar fi să, nu știu, mă întreb pe mine sau să-mi întreb colegele sau oamenii care mă cunosc, cred că m-ar defini așa cât de mult râde Ioana într-o zi, nu știu, foarte mult. Fie că am zile care nu sunt atât de roz, pentru că e normal să nu fie, sunt momente ups and downs, dar încerc să râd chiar și atunci când nu am o zi bună, pentru că ăsta e momentul în care eu pot să revin la starea mea inițială și să-mi găsesc orice mică bucurie, să mă uit pe stradă, să văd un copil care zburdă sau copii care pleacă, care merg la școală pentru că îi văd zilnic trecând, sau, nu știu, efectiv îmi iau fericirea din lucruri simple în momentul în care pot să spun că sunt un pic mai jos. Dar râd foarte mult. Râd, glumesc, sunt o fire jovială și îmi place umorul și fac haz de necaz tot timpul. Și cred că asta e o calitate foarte importantă a noastră, să știm să facem și haz de necaz și dacă nu e ceva care e bun, să râdem și să o scoatem la cap. Absolut. Și cred că, așa cum spui și tu, e important și să nu ne luăm în serios. Cred de multe ori, cred că ne luăm prea în serios și se întâmplă și mie, să știi. Da. Mi se întâmplă. Cred că tuturor ni se întâmplă, dar într-adevăr să avem atunci momentul în care ne dăm seama, ok, stai puțin că putem de fapt să râdem și în cazul ăsta, da. Așa e. Cred că ai spus ceva foarte interesant și vreau să revin la partea asta. Atunci când ai o zi mai puțin bună, cum îți dai seama? Cum te duci în interiorul tău? Care sunt semnalele, sau nu vreau să le spun simptome, dar care sunt semnalele pe care ți le transmite poate corpul sau interiorul tău, emoțiile pe care le ai? Ochii. Am spus tot timpul că ochii sunt oglinda sufletului și inclusiv dimineața când mă trezesc și mă uit în oglindă și îmi văd poate că ochii, aceia ochi care nu zâmbesc tot timpul. Încerc, nu știu, 90% din timp să-i fac să zâmbească și în momentul în care nu mă simt bine, ăsta este triggerul, mă duc în oglindă și mă uit unde sunt ochii care zâmbesc. Pentru că mi-am promis
ca în fiecare dimineață atunci când mă trezesc și merg la baie să mă uit și să-mi spun astăzi ok, te zâmbesc, Ioana. Și chiar am multe bilețele puse în baie, multe postituri pe care îmi scriu diferite lucruri care mie îmi dau energie poate pentru ziua respectivă și pe care încerc în ritualul meu să le am în fiecare zi. Evident că toate sunt pe parte pozitivă, ca niște mantre, de fapt. Ai putea să ne spui câteva dintre mantrele astea pe care le sunt multe, lasă-mă așa puțin să le fac, să le aduc în context, da. Bine, asta cu ochii care zâmbesc, îmi spun tot timpul lucruri pozitive, niciodată cu nu. Dacă vreau să evidențiez altceva, spun întotdeauna în frază cuvinte pozitive, neaducând cuvântul nu. Și sunt multe. M-am apropiat foarte mult de spiritualitate în ultimii ani și cred că m-a ridicat și m-a construit și am evoluat. Efectiv cu încrederea în mine. Poți să ne spui mai multe despre călătoria asta și cum ai ajuns acolo și care au fost poate pașii sau cum ai traversat? Am plecat de la flori, de asta am spus că este o terapie, pentru că a fost momentul în care m-am simțit eu și am simțit liniște și am simțit acel interior care înflorește. De aici și probabil sloganul pe care eu îl am de ceva timp și îl folosesc în business-ul meu, Let your inner self blossom. Adică lasă-ți interiorul să înflorească, să miroase, să zburde. De aici a plecat totul și pot să spun că da, am citit, m-am documentat și am lucrat cu mine. Și munca cu mine asiduă și încercări și lucruri frumoase și etape și bune și nebune, însă de fiecare dată când trec printr-o perioadă, să spun, mai puțin nu neapărat productivă, dar nu atât cu o împăcare 100% cu mine, o iau ca fiind constructivă și încerc să mă uit la mine să văd ce am de schimbat sau situația sau persoanele din viața mea sau din etapa respectivă, ce mi-aduc și ce trebuie să învăț eu, pentru că poate acum te cunosc pe tine și ceva nu-mi place sau îmi dă o stare de disconfort. Nu o să mă uit la tine și o să spun Alexandra, mă enervezi pentru că, ci o să mă uit la mine și o să mă întreb, Ioana, ce te enervează? Pentru că suntem oglindă. Da, așa este. Întotdeauna cumva lumea din jurul nostru reflectă ceea ce în interior. Care a fost cea mai importantă lecție, să zicem, cea mai sau poate chiar cea mai frumoasă lecție pe care ai învățat-o până acum? Cred că sunt multe. Cred că lecția răbdării, lecția ascultării și încă mai am de lucru la ele, lecția dăruirii. Astea sunt ce simt acum, dar învățăm zilnic câte ceva. Absolut. Spune-mi, din punctul tău de vedere, cât este de important să vorbim despre sănătatea noastră emoțională și despre gândurile care ne frământă. Și de ce te întreb asta este pentru că am observat că oamenii în general afișează părțile pozitive și sunt foarte deschiși să împărtășească victoriile și succesul pe care îl au, dar mai puțin să discute despre lucrurile din spate sau ceea ce poate uneori îi face să fie mai puțin fericit. Și cred că este exact cumva felul prin care noi am putea să arătăm că oamenii nu sunt singuri și în momentul în care cineva trece printr-o perioadă mai puțin bună, nu sunt singuri. Cu toții trecem prin astfel de perioade și că e important să ne deschidem și să vorbim despre asta. De ce spun asta? Pentru că mie îmi place să fiu cât se poate de deschisă și poate uneori am fost vulnerabilă și atunci când am spus în carte despre perioadele de atacuri de panică și psihoterapie și în postările de pe social media câteodată poate povestesc mult prea deschis despre unele perioade, dar simt că prin chestia asta, faptul că oamenii se întorc și spun să știi că da, și eu am trecut prin asta și nu am crezut că mai simte și altcineva la fel. Cât de important crezi că este să deschidem conversația asta și cumva poate să atragem mai multă atenție asupra ei? Cred că este foarte importantă și observ că în ultima perioadă oamenii sunt din ce în ce mai deschiși spre a vorbi și a comunica și probabil de a împărtăși propriile experiențe. Pentru că știi, trecând prin o anumită etapă sau, nu știu, printr-un atac de panică sau stări anxioase,
clar sunt niște stări de disconfort și atunci dorința de a ajuta probabil este de a comunica cu ceilalți, să știe cum să le înfrunte și să ne dăm seama că probabil orice stare în fiecare zi apare în noi, sau o îndoială, sau o teamă, sau o frică. Ceea ce încercăm cu toți este să eliminăm frica, pentru că eu cred că este cel mai mare dușman al omului și unde e frică nu e Dumnezeu. Așa că eu cred și sunt la fel ca și tine foarte deschisă spre a vorbi și a împărtăși din experiențe. Sper ca, nu știu, cine ne ascultă sau cine se identifică sau cine are de spus o poveste personală să poată să o spună, pentru că așa cei care au nevoie cu siguranță vor folosi. Ai anumite practici pe care le folosești sau anumite instrumente la care te întorci? Știu că îmi spuneai la un moment dat de un ritual pe care l-ai. Care sunt cele mai importante practici la care te întorci și care simți că te liniștesc sau că te conectează cu tine însăți? Am câteva momente pe care mi le-am identificat că mă aduc cu mine. Unul dintre ele este mișcarea și merg destul de des sau cât de des pot la clase de yoga sau la clase de pilates, adică orice fel de mișcare fizică mă readuce și mă repune într-o linie bună și frumoasă și constantă. Apoi mai am ritualurile despre care vorbeam mai devreme, meditațiile mele și probabil că cele 5 minute de a-mi spune cuvinte pozitive și de a-mi începe ziua într-un mod frumos și de a ști că eu sunt propriul meu univers și eu pot să-mi creez calea așa cum îmi doresc. Adică cred că noi avem puterea de a alege și noi alegem ceea ce vrem să ni se întâmple. Evident, dând și oferind bine, pentru că ceea ce dai aia se întoarce. Și mai sunt și alte lucruri care mă fac să mă simt bine sau să mă relaxeze, cum ar fi condusul, adică iubesc să conduc și în momentul în care sunt la volan nu sunt genul de persoană care să conducă foarte, foarte, foarte repede sau dacă am o stare sunt ușor nervoasă într-o zi să accelerez, nu, din contră. Sunt exact invers, să mă așez, mă aliniez. E un fel de terapie pentru tine? E un fel de terapie, da. Muzica, ritualul de dimineață când mă trezesc, cafeaua și muzica în casă, chiar dacă sunt 10 minute de când contează, dar trebuie să fie să aud ceva acolo. Muzică dinamică care să te trezească sau muzică liniștită? Nu dinamică. Dimineața prefer să intru lent cu un piano background sau ceva jazz, adică iubesc muzica jazz. Da, e foarte frumos și cred că e important să găsim cumva mici lucruri care cumva ne ancorează și ne reechilibrează. Bine, să mai spun încă o dată despre flori. Evident că și cel mai mult timp îl petrec aici, la birou. De fapt, nici nu pot să-i spun birou, bai spun casa mea, pentru că în casa mea, de fapt, stau foarte puține ore, adică ajung seara și practic dorm și dimineața sunt aici îmi petrec cel mai mult timp, aici îmi fac întâlniri, aici sunt cu familia mea, când spun familia mea, sunt colegii mei pentru că ei fac parte din viața mea și chiar fără ei nu aș putea, suntem exact ca o familie. Inclusiv aici, când am zile puțin mai accelerate sau un moment în care nu mă regăsesc, mă duc repede și creez. Cum ai tu grijă de mindset-ul tău? Pentru că la fel știu că este foarte important și în business, dar și în viața personală. Practic, ceea ce gândim noi ne dă stările pe care le avem, emoțiile pe care le avem, gândurile noastre sunt atât de importante. Cum ai tu grijă de mindset-ul tău? Întotdeauna gândind pozitiv, întotdeauna spunându-mi că ceea ce e în mintea mea, ceea ce crezi, aia se întâmplă. Și atunci încerc să îmi adun în minte și să-mi prioritizez lucrurile care sunt bune și exact cum spun tot timpul că bucuria pe care o aduci în dar e bucuria care se întoarce la tine iar, așa fac și cu gândurile mele sau cu proiectele și în fiecare depun o energie care este bună, constructivă, autentică. Foarte frumos. Înainte să îți adresez ultimele 3 întrebări, este un set special de întrebări. Vreau să... Îmi plac challenge-urile. Îți plac challenge-urile, e bine. E foarte bine atunci. Dar vreau să îți mulțumesc în primul rând și să te felicit pentru tot ceea ce faci, pentru că, într-adevăr,
se vede că pui multă pasiune, se vede dragostea din spate și efortul și cred că asta contează cel mai mult, pentru că asta ajunge la oameni și dincolo de creațiile pe care le faci și dincolo de workshop-urile pe care le susții, cred că cel mai important este felul în care tu comunici și felul în care ești autentică și vreau să te felicit pentru asta. Îți mulțumesc, mă bucur că asta ajunge și la tine, că de fapt nu există o strategie aici. Este vorba despre ceea ce sunt eu și cred că ceea ce sunt, asta trebuie să transmit și asta să emit. Iar tu să înțelegi că asta sunt eu și mă bucur că ai văzut autenticitatea și îți mulțumesc. Cu mare drag și chiar exact asta a ajuns la mine și cred că de asta am și rezonat foarte bine de când ne-am cunoscut. Pentru ce ești recunoscătoare? Sunt recunoscătoare pentru primul răsărit pe care îl văd, sunt recunoscătoare pentru că am oameni lângă mine și este foarte important să ai oameni cu care să poți să vorbești, cu care să porți o discuție, cu care să împărtășești pasiuni, cu care să ai același drum și să mergi în aceeași direcție. Sunt recunoscătoare, cred că pentru orice intră în viața mea, fie că e o veste bună, fie că nu e o veste bună, pentru că și aceea care nu e bună tot mă duce undeva. Și totul e un lanț și un cerc. Și sunt recunoscătoare pentru că sunt și pentru că descoper lucruri și pentru că pe zi ce trece mă descoper pe mine. Ce frumos ai spus! Cum te impresionezi tu pe tine? Mă impresionez pe mine? Să știi că nu e o întrebare ușoară. Cred că nici nu m-am gândit la asta. Mă impresionez probabil atunci când la sfârșitul fiecărei zile îmi dau seama că mi-am pus amprenta pe ceva și am adus un lucru bun cuiva, că am dăruit ceva, că am primit, că am smuls o grimasă de pe fața ta, că ți-am smuls un zâmbet, că am făcut ceva bun și constructiv și atunci cred că la sfârșitul zilei, când ajung acasă și pot să pun capul pe pernă, pot să fiu happy că ziua aia s-a terminat frumos. Foarte frumos. Asta cred că e cel mai important, să avem conștientizarea despre cum noi ne impresionăm pe noi. E mai important decât să impresionăm pe cei din jur. În primul rând, trebuie să avem grijă noi să fim impresionați și impresionate de noi înșine. Așa este. Și ultima întrebare, pentru că numele show-ului este Live Your Impressivity. Care ar fi definiția ta pentru Live Your Impressivity? Trăiește autentic, descoperă-te, oferă-ți timp. Dacă tu ești bine cu tine, o să fii bine și cu cei din jurul tău și iubește. Iubește, râzi, dăruiește, creează. Ce frumos! Mi-am rezolvat suflet. Mă bucur! Cred că am mai putea sta aici încă o jumătate de oră. Da. Îți mulțumesc tare mult pentru deschidere și pentru că m-ai primit la tine acasă. Chiar mi-a făcut plăcere să povestim.